la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi ne întâlnim din nou cu Aida Blizzard, consilier de imagine, să aflăm ce culori purtăm, în ce zile ale săptămânii, unde și mai ales de ce. Bun, Aida! Mulțumesc pentru invitație, mă bucur să mă aflu din nou în platoul dumneavoastră. Mulțumesc și eu că ai acceptat invitația. Pe mine mă fascinează subiectul ăsta. Și cred că toți ar trebui să știm, pentru că există și o etică, un cod vestimentar și lucruri pe care e important să le facem, pentru că au și beneficii și în plus de asta și noi putem să ne simțim bine, că ne comportăm și ne îmbrăcăm cum trebuie în anumite situații, că toți ne punem întrebarea asta. Culorile au impactul lor. Ele sunt tratate așa pe lângă aromoterapie, pe lângă terapii neconvenționale, numai că ele sunt dovedite științific că își fac treaba și de multe ori poate ați observat și atunci când intrăm într-o încăpere, eram neliniștiți, agitați și deodată ne relaxăm și ne simțim bine sau dimpotrivă, starea noastră era una plăcută. Și parcă simțim că ne sufocăm, ne-am dus într-o zonă, într-un loc în care abia așteptăm să ieșim afară. Cu toate că miroase frumos, cu toate că este aerisit, cu toate că este plăcut, poate chiar arată wow înăuntru, și cu toate astea nu ne simțim confortabil. Ei bine, de foarte multe ori culoarea are ceva de spus acolo și intră în contrast mai ales cu starea noastră de spirit sau cu felul nostru de a fi general și așa mai departe. Și atunci, vrem, nu vrem, ieșim afară. Oare dacă se întâmplă asta într-o clădire, într-o încăpere, nu se întâmplă asta și atunci când vedem pe cineva îmbrăcând o anumită culoare? Cu siguranță că da. Se întâmplă. Și oare nu se întâmplă cu noi ceva când purtăm o anumită culoare? Se întâmplă. Și dacă vrem să credem sau conștientizăm sau avem noțiunile astea sau nu, ele își fac treaba oricum. Deci e mai bine să le avem. Este mai bine să le avem și e mai bine să și știm ce să facem cu ele ca să le folosim tocmai în beneficiul nostru. Pentru că ele au o forță, ele au o putere, acționează și ce bine ar fi să facem toată asta în favoarea noastră. Da, pentru că ele acționează la nivel inconștient. La fel cum avem și culori plăcute și culori pe care nu le placem, tot prin structura de personalitate și prin impactul pe care l-au asupra noastră. La fel este și cu hainele. Într-o zi în care nu ne simțim foarte bine, dacă punem o anumită culoare, ne poate energiza și ne poate schimba toată ziua. Categoric, sau se întâmplă să ne pregătim pentru un anumit eveniment, să ne fi cumpărat ceva, o anumită culoare și am hotărât că cu aia ne îmbrăcăm și ne trezim în ziua evenimentului că schimbăm ținuta, nu pentru că nu ne stă bine, nu pentru că n-am făcut alegerea care trebuie, ci pentru că starea noastră din ziua respectivă sau din momentul ăla nu mai rezonează cu culoarea aia și totuși alegem cu totul altceva din garderobă. Deci iată cât de important este culoarea. Da. Dacă ne gândim puțin de studiile pe care le-au făcut niște oameni mai deștepți și cu mult timp înaintea noastră, au dovedit științific, practic și Harvard și alte universități, că în funcție de ziua săptămânii și de momentul în care vrem să dăm un anumit mesaj, mai ales celorlalți în exterior, se folosesc anumite culori. Casele regale, oamenii de afaceri care au studiat bine treaba asta, liderii politici folosesc aceste culori în favoarea lor. Ei bine, regina Angliei se și spunea și sunt documente care atestă clar, știți că regina Elisabeta purta culori și puternice și în general opta pentru culori colorate, da? Chiar nu cu non-culori, ci chiar culori. Se spunea că și nici nu contează în ce zi a ieșit regina să dea un mesaj, pentru că ne uităm la ce culoare a purtat și cam știu ce a vrut să spună. Sau când s-a filmat materialul respectiv sau când a ieșit în public. Iată cât de importante sunt lucrurile astea. De exemplu, cine este curios să vadă tot studiul, poate să intre pe internet să-l găsească, că el există. Eu am să dau câteva exemple. De exemplu, lunia, dacă nu vrei să intri în contrapartidă cu ceilalți, nu folosi roșu, este clar, adică este roșu de evitat. Așa. Pentru a avea putere este verde, pentru a avea înțelegere și susținere din partea celorlalți este albastru. Deci verde-albastru este ca și opțiune bună, roșu este de evitat. Deci cam așa se lucrează panoul de culori. Dacă optăm pentru orice altă culoare, nu înseamnă că este ceva rău, este doar în zona neutră.
Adică nu influențează atât de mult mesajul. Dar, repet, ne referim doar la ceea ce spunem noi către ceilalți, ceea ce dăm din interior către exterior. Mesajul nostru către ceilalți. Exact, mesajul nostru către ceilalți. Marțea, de exemplu, putem folosi roșu pentru putere, fără doar și poate. Miercurea, culorile de galben, de portocaliu, negru, maro, gri sunt perfecte pentru a obține ceea ce ne dorim. Este de evitat roz, de exemplu. Iată o culoare care miercurea nu trebuie purtată conform studiilor. Cu toate că poate ne place, măcar să încercăm să o evităm. Joia, putem purta mov, de exemplu. Pentru forță, pentru putere, pentru a realiza lucruri pentru a manifesta anumite lucruri care de altfel poate este mai greu în alte zile. Vinerea, dacă purtăm alb sau galben, este putere. Cea mai mare putere din săptămână. Foarte interesant. Automat la polul opus este de evitat negru, maro, gri. Aha, ok. Dar doar vinerea. De exemplu, sâmbăta este foarte bine să purtăm albastru pentru putere, pentru susținerea celorlalți nuanțe de roz, negru, gri, maro. Este de evitat verdele sâmbăta. Cu toate astea, duminică, verde înseamnă putere. Și atunci, dacă vrem un mesaj puternic sau ceva, de exemplu, avem o întâlnire importantă duminica în familie, vrem să obținem ceva sau să convingem pe cineva de ceva, atunci putem purta verde duminică. Am dat câteva exemple, tabelul nu pot să stau să le explic acum în toate amănuntele, însă el se găsește pe internet, îl puteți accesa, recomand asta, mai ales celor care aveți expunere în public, cei care conduc mase de oameni sau măcar chiar și un grup de oameni, sau pur și simplu, chiar dacă avem o viață mai rezervată de obicei, avem întâlnire cu ceilalți, avem interacțiuni cu ceilalți și de multe ori mai vrem să obținem și anumite lucruri și de multe ori nu este ușor. Haideți atunci, măcar când știm că avem momente delicate, să ne luăm niște măsuri așa. Da, niște măsuri de protecție și totodată de ajutor. Sunt niște instrumente, sunt ușoare, sunt simple, oricum ne îmbrăcăm, nu plecăm dezbrăcați, nu ne îmbrăcăm, de ce să nu îmbrăcăm ce trebuie? Exact. Apoi depinde și de culorile preferate, pentru că sunt persoane care preferă culorile reci și sunt persoane care preferă culorile calde. Și în anumite momente, când o persoană care, nu știu, îi plac culorile calde, se întâlnește cu culori reci sau poate ar fi o duminică în care ar trebui să folosească o culoare rece, poate nu este chiar confortabil. Este adevărat, întrebarea ce culoare preferată ai este atât de uzitată de când suntem copii până suntem foarte, foarte mari ca și vârstă. De multe ori se întâmplă ca să spunem, culoarea mea preferată este, nu știu, alb, de exemplu. A mea este alb. Și sunt perioade de timp în care am altă culoare favorită sau încep să optez mai mult pentru altceva și atunci îmi dau seama că am făcut o obsesie, da, pentru alb cam toată viața, dar mi-a plăcut în anumite perioade și galbenul mai mult, am purtat foarte mult verde, adică încep să-mi dau seama de niște lucruri. Nu numai eu sunt așa și tu ești așa. Sigur. Tu ce culoare preferată ai, de exemplu? Acum, portocaliu. Asta este căldură, da? Asta este energie și curaj. Vorbeam noi în culise un pic mai devreme că nu toată lumea tolerează culoarea asta. Nu e nimic, nu e problema lor. E problema lor ce nu tolerează, pentru că noi nu vrem decât oamenii cu care intrăm într-o rezonanță care să fie benefică pentru noi și unde noi ne putem manifesta așa cum suntem noi, de fapt și cum vrem să fim. Ceilalți ar trebui să nu prea ne intereseze în anumite momente și ar fi bine pentru sănătatea noastră. Ei bine, eu îți doresc să porți cât mai mult portocaliu sau accesorii cu portocaliu și o să vezi că n-a murit nimeni. Ba dimpotrivă, pe termen lung, cred că vei fi mult mai acceptat așa cum ești tu de fapt și vor înțelege exact mesajul corect de la tine. Eu îți doresc succes pe partea asta. Mulțumesc!
culmea e că îmi place să mă îmbrac în combinații de alb cu negru. Deși culoarea mea preferată este portocaliu, e adevărat, am grijă să fie în viața mea zilnic, dar de îmbrăcat îmi place să mă îmbrac cu combinații de alb și negru cel mai mult. Combinația de alb cu negru este o combinație a eleganței și a echilibrului. Este yin și yang. Avem practic întotdeauna alb și negru, se poartă și ziua, se poartă și seara. Nu agresează pe nimeni. Trece bine de la un nivel mediu până la cel mai înalt. Te-ai asigurat că cu alb negru te-ai asigurat clar că te plac toți sau că nu zgâri retina nimănui. Despre asta este vorba până la urmă. Adică este vorba despre a nu fi intruziv în viața celorlalți. Că până la urmă și codul acesta de culori este și pe ceea ce ne reprezintă și pe mesajul pe care îl transmitem, dar e important ca mesajul pe care îl transmitem să nu fie intruziv. De-aia și spuneai, luni nu folosim roșu, pentru că e o culoare prea puternică și atunci veniți după weekend, cum suntem așa dezmorțiți și nu prea ne place că începe săptămâna, se apare un roșu foarte puternic, foarte energizant, poate crea un disconfort. Ne bubuie ziua, mai exact. Exact, tocmai de aceea, pentru întâlnirile de familie folosim culori mai puternice, mai vii, pentru că albastru este liniște, verde este optimism. Corect. Și atunci o combinație între ele două poate oferi și stabilitate și siguranță, dar în același timp și optimism, încredere, să mergem mai departe, să deschidem noi drumuri. Corect. Culorile, în mod normal, ele se împart în culori reci, în culori calde, în culori neutre. Ei bine, și o culoare care în mod normal este rece, poate să devină mai caldă în funcție de tonul pe care îl are. De asta nu este bine să spunem, dacă tenul meu este rece, nu prea se potrivește cu X culoare. Nu, trebuie să căutăm o variantă mai pudrată, mai îndulcită sau, dimpotrivă, una mai rece a unei nuanțe care teoretic este caldă, ca să putem să o purtăm în cazul în care ne place o anumită culoare. Deci nu trebuie să existe strictețe. În general, cu cât e paleta mai nuanțată, cu atât este mai frumos, adică roșu, verde, albastru, nuanțele lor absolut clasice, se poartă la un palton, la un dupies, nu știu, la un pantof și așa mai departe. Ținutele în rest devin cu atât mai rafinate cu cât ne jucăm cu nuanțele din ele. Când vrea să povestească cineva cu ce a fost îmbrăcat, să nu poată să spună ce culoare este. Adică părea un lila, dar nu era chiar violet, sau a purtat ceva, dar era turcoaz, nu era fix nici verde, nici albastru, adică și atunci devine un subiect de interes, așa ca și idee. Cu cât suntem mai misterioși, cu atât suntem mai interesanți și până la urmă noi nu suntem toți la fel, nu putem să folosim aceeași nuanță de albastru, că noi nu suntem la fel toți. Sigur. Și atunci e mai frumos să ne jucăm cu nuanțele și să punem din personalitatea noastră acolo. Exact, pentru că și cu nuanțele ne jucăm în funcție de personalitatea noastră. Unii folosim nuanțele mai puternice, alții folosim nuanțele mai neutre, pentru că sunt multe persoane pe care le aud și spun mie îmi place numai maro, numai gri, numai crem, numai bej. Cât mai neutru, cât mai... Depinde foarte tare de zona în care activăm. Dacă vom observa, aceste persoane de obicei vin din mediu. Business, birou, multinațională, relație cu publicul, respectă o etichetă, respectă codul vestimentar, fără să agreseze. Și este foarte bine că este așa. În momentul în care îi activăm într-o altă zonă, într-un alt domeniu, unde nota personală este mai în față, unde vorbim despre creativitate și despre altceva, veți vedea bubuiala de culoare sau accesorizarea diferită sau îndrăzneala de altfel de elemente. De ce? Pentru că domeniul permite. Ba chiar și încurajează asta. Da. Este bine să fim în zona basic, la modul că să avem o garderobă cu nuanțele din acestea neutre, alb-negru, nu știu ce, pentru că ele ne asigură un confort și întotdeauna arătăm bine. Nu vom ieși ca o sorcovă pe stradă, este în regulă. Numai că eu aș provoca, de exemplu, oamenii care în mod normal se îmbracă pe zona neutră și foarte sigură, ca în momentele în care sunt ieșiți din acest cadru, să accepte un roșu, adică la un moment dat. Da.
Da? Sau o nuanță tare, mai electrică. Un portocaliu? Un portocaliu. Un albastru mai electric dacă de obicei poartă bleu marin la muncă și așa mai departe. Pentru că te scoate din zona de confort automat, te pune într-o altă stare, într-o altă energie și vor avea surprize foarte frumoase. Da. Vor avea un feedback pe măsura energiei pe care o transmite. Totul este să nu se simte inconfortabil, nu? Da. Vor depista și că se poate. Nu mai spun că ceilalți vor spune imediat, nu știu ce ai făcut astăzi, arăți diferit, arăți foarte bine, ai făcut o schimbare, e altceva. Da, ai făcut mult mai bine. Ai făcut mult mai nu știu bine. Ce ai făcut, dar mai fac. Da. Deci e bun și câte un moment din ăsta în care ieși din linia cu care e obișnuit pe ceilalți. Despre asta spunem, nu să ajungem în extrema cealaltă. Sigur. Da, e un exercițiu și pentru noi, dar și atunci când vrem să avem un impact mai mare, atunci când vrem să spunem ceva decât ceea ce suntem noi în viața de zi cu zi, este bine să facem o schimbare sau un moment în care se vadă că am marcat asta. Ne provocăm limitele. Da. Mai este ceva ce aș vrea să abordăm, combinația de texturi. Da, ăsta e un subiect foarte frumos și anul acesta se face foarte multă paradă, ca să spun, se explică foarte mult și în materiale pe internet și în colecții. Texturile sunt foarte importante. De exemplu, o fustă midi, da, dintr-un satin simplu. Arată teribil de fascinant. Când îl combinăm, de exemplu, când o combinăm cu un plover care are o altă textură, mai pufoasă, mai altă formă și cu o centură, care este iarăși un alt element. Cu cât materialele, texturile sunt mai diferite și sunt apropiate, ele se potențează unul pe celălalt. De asta și o dantelă deosebită cu pietre și cu mai știu și eu ce, adică o broderie amplă, bogată, se combină foarte bine cu ceva foarte soft, suav sau doar mătase. Da? Cu cât e mai încărcat ceva, cu atât mai simplu trebuie să fie celălalt element. Acum, e deja stilistic ceea ce spunem, arată cu atât mai bine cât sunt deja mai multe texturi. Așa. Adică, de exemplu, pentru sară, un voal, lângă o catifea, lângă un satin și un element cu piatră stras și nu știu ce. Da, adică să fie texturate cumva, dar să se piardă bine una cu celălalt. Dacă la ținutele smart casual e bine să fie cât mai diferite și să vină prin contrast și atunci e impactul wow. Pe stradă, seara este foarte bine să curgă una după cealaltă. Și să fie apropiate. Apropiate. Adică să nu contrasteze. Da, să se piardă la un moment dat. Să fie un melanj frumos acolo și atunci este eleganță. Dar ziua putem îndrăzni inclusiv încălțăminte sport, da, cu fustă de satin aproximativ și cu plover. Asta e Adică și extravagant. Este extravagant, dar arată bine. Cu un păr strâns, jucăuș, arată fain. Și e de experimentat. Că tot vorbeam despre experimente. Este, pentru că te duci la o întâlnire și ai emoții groaznice cu băiatul sau tipul cu care vrei să te întâlnești, cu aceeași ținută, cu niște pantofi cu toc înalt și voi fi stângace pe stradă și nu știu ce vei arăta nesiguranță, în schimb cu niște teneși la aceeași ținută o să arăți jucăușă. Deci despre asta vorbim, dar ținuta este la fel de studiată. Așa, și are parte și de confort. Exact. Și o mai mare lejeritate de a se simți bine în propria ei piele. Categoric. La băieți? La băieți, ia să vedem ce să abordăm la texturi, să ne referim? Da, pe scurt, că mai avem doar 2 minute. Păi, de exemplu, pentru o ținută smart casual arată foarte bine un plovăraș, o maletă cu un sacou, deci avem materialul de sacou o textură, plovărașul o altă textură, pantalonul o altă textură, pantofii de piele, dacă avem și niște șosete colorate acolo, o eșarfă la gut, un șal, deja arată într-un mare fel. Bărbații, în general, folosesc mai multe tipuri de texturi la îmbrăcămintea, mai ales de toată ziua. Seara, dacă este vorba despre ceva protocolar, un sacou de catifea sau niște revere lucioase la un sacou negru arată superb. Dacă este un eveniment foarte elegant, aș vrea să mai văd frac la bărbați. Aș mai vrea să văd asta, apare foarte rar, din păcate, că nu avem evenimentele de o asemenea
amplitudine, ca să spun așa, din păcate. Însă, de exemplu, pentru ținutele de toată ziua, iarăși arată foarte bine o cămașă bună, dintr-un material plinuț, dacă este iarnă și arată texturat ca lumea, arată bine și brațul și umărul și absolut tot. Avem grijă la încheieturi să se termină unde trebuie cămașa. Putem pune și un plovăr deasupra sau doar pe umeri legat puțin. Arată iarăși, apropo de zona de relaxare a bărbaților, și pantofii pot să fie pantofi semisport, ca să nu stea într-un pantof atât de rigid, mai ales dacă e o activitate unde implică toată ziua de muncă sau de deplasare. Super! Minunat! Îți mulțumesc foarte mult, Aida. Iată că am aflat astăzi o grămadă de lucruri interesante și cu siguranță că o să vă ajute să fiți mai încrezători și mai provocativi cu ceea ce vă place. Îndrăzniți să vă manifestați, de ce nu, chiar și cu culori puternice, dar țineți cont de calendar, cum a zis și Aida. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de noi. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.